Bună dimineața! Mă bucur că ne revedem. Bine ați venit! În numele Cefin Trucks for Trucks, sunt Raluca Rădulescu, director de marketing și relații publice și suntem la evenimentul anual, conferința de presă Cefin Trucks for Trucks. Pentru noi este deja o tradiție, este un eveniment pe care îl organizăm la începutul fiecărui an, să vă prezentăm vouă, partenerilor noștri din media și nu numai, rezultatele anului trecut, rezultate operaționale de business și strategia pentru anul viitor. I'd like to share some figures about the global growth of Ford Trucks. Growing the international sales more than 5 times, Romania has been a major contributor with the volume. Meanwhile, in these 5 years, we have been increasing the markets that we are active, selling trucks and supporting them after sales, from 29 to 46. We are planning to increase the number to more than 50 countries. This increase in market number is supposed to be supported by the volume increase. The first step of this production capacity increase to support this international growth will be 2023, and we will be producing more than 20,000 units. If we come to the after sales operations, one update: we have inaugurated our new warehouse for spare parts in Stuttgart. Our target is, as Ford Trucks, selling zero emission vehicles. 50% of our sales to be zero emission vehicles by 2030. I'd like to invite Mr. Raluca Rădulescu back. Thank you. Acum vom intra în zona de date operaționale alături de Stefano Alvarosa și după aceea alături de colegi în fiecare segment. În 2022 a fost un an foarte ciudat, context economic dificil, recesiune și inflație, dar totuși lumea s-a, spune eu, descurcat. În sensul că dacă vorbeam la începutul anului cu orice întreprinzător, toată lumea vedea o altă criză gen 2007-2008 și până la sfârșitul anului, la comentarii cum a fost anul, toată lumea spunea, bă, e ok, adică eu cred că sistemul economic a fost destul de rezilient. A fost o evoluare constantă, în creștere. Suntem absolut impresionați din faptul că, în ciuda o piață foarte adversă, pentru că practic a crescut puternic segmentul în care noi nu suntem și a scăzut puternic segmentele în care noi suntem lideri de piață, ne bucurăm foarte mult că am ținut volume. În 2022 cred că am marcat niște realizări foarte importante. Față de ce v-am prezentat în februarie anul trecut, cu Andreea pot să vă spun că toate obiectivele s-au realizat și depășit. Niște obiective chiar depășit de mult. La nivel de vizare de vehicule Ford Truck am menținut poziția de lider de piață în construcții și specializate. La nivel de vizare de vehicule uzate s-au mărit cu peste 10%. Un alt rezultat din care ne mândrim foarte mult e faptul că serviciile financiare au pornit cu mult peste așteptările. Anul trecut, practic, fiecare segment în parte a constituit o treime din vizările noastre totale. Și asta ne bucură de ce? Pentru că ne face rezilienți. Am plăcere să-l prezint în continuare pe Virginia. Virginia este senior manager nostru pentru vehicule de specialitate. Mulțumesc foarte mult! Am încheiat anul 2022 lider de piață în segmentul de vehicule specializate cu o cotă de piață de 30%, în creștere față de anul trecut. Încă de la introducerea Ford Trucks în România, obiectivul meu a fost să devenim principalul partener pentru operatorii din profil.
Am început ușor în 2018, 2019, dar din 2021 suntem lideri de piață, iar în 2022 ne-am consolidat această poziție. Proiecte noi în 2023, pentru că ne plac foarte mult provocările și pentru că vrem să folosim experiența acumulată în a oferi pieței produse și serviciile de care au nevoie, am devenit, începând cu luna ianuarie, importator și distribuitor oficial Otokar în România. Vă mulțumesc! Pe colegul meu, Lauren Ciutenie, director After Sales. Departamentul After Sales al importatorului Ford Trucks în România are ca principal obiectiv îmbunătățirea permanentă a serviciilor post-vânzare oferite clienților Ford Trucks pe teritoriul României, precum și asistarea clienților români aflați în tranzit prin Europa. În România, oferim servicii prin intermediul a 20 de serviciuri partenere, dintre care 8 fac parte chiar din grupul nostru. Un alt obiectiv important pentru departamentul After Sales este reducerea timpului de imobilizare a vehiculelor și un al treilea este feedback-ul permanent oferit producătorului pentru a ajuta la îmbunătățirea produsului. În Europa, numărul de serviciuri este în momentul de față de 267, iar numărul total de serviciuri partenere Ford este de 344 la nivel eurasiatic. În ceea ce privește obiectivele departamentului After Sales pentru anul 2023, estimăm o cifră de afaceri de 7,7 milioane euro, o creștere practic cu peste 26% față de anul anterior. Am plăcerea să-l introduc pe colegul meu, Paul Grănicianu, directorul diviziei de vehicule rulate. Bună ziua, vreau să mulțumesc că sunteți aici. Dacă la vehicule noi am văzut împreună că a fost foarte bine, o creștere de 15%, la vehicule uzate n-am fost strălucit, a fost un an ostil. A fost cea mai mare scădere de vehicule vândute, peste 30%. 2022 față de 2021 a fost un an bun pentru noi. Am livrat cu 10% mai multe vehicule și am crescut cu 50% cifra de afaceri. Am putut să facem asta pentru că în permanență am avut în stoc peste 150 de vehicule, toată gama, un stoc de peste 2,5 milioane de euro, iar eforturile noastre au fost răsplătite de peste 350 de clienți unici care au apelat la serviciile CFIN Trucks, pentru care le mulțumim. În 2023, obiectivul este ca 20% din vânzările de vehicule rulate, din cele 650 să fie Ford. Vă mulțumesc! Aș vrea acum să permite să îl prezint pe directorul nostru, Ionel Balașa, directorul AIC Service Network. Vreau să înțelegeți că AIC Service Network trăiește din servicii post-vânzare, service, comercializare, piese de schimb și accesorii și unele modificări constructive ale vehiculelor noi, ale brandurilor pe care le reprezentăm, Ford Trucks și Iveco. Activăm în 8 ateliere de lucru dotate la standarde, avem autorizare de la Registrul Auto Român pentru activități de reparații și service, comercializare de piese de schimb multibrand. Pentru 2023 ne propunem să ajungem la 10 locații. Cam atât am vrut să vă spun despre noi. Îl invit pe domnul Albarosa pentru continuarea prezentării. Ca sumar, budget 2023 ne prevedem aproape 900 de mașini vendute, o creștere de aproximativ 30%, 650 de mașini uzate, 880 mașini noi, 650 mașini uzate, 157.000 de ore în service, aici me refer numai la serviciului proprii, și aproximativ 340 de angajați. O cifră afacere totală că anul ăsta a fost foarte aproape de 100 de milioane de euro, am ajuns la 96 de milioane de euro, care o să depășească acest pragul până la peste 110 milioane de euro. O să fim mezurat la anul pe acest slide.